Bună, prieteni, sunt Alexia. Acum știu, o să fac un fel de ramă cu păpușile care vi le-am prezentat. Hai să părul să sunt că am spus-o. Nu știu de ce am făcut. Perfect. Dacă vă place, dați un like. Să mișcăm. Vedeți? Sper în câteva minute. Ce mai facem? Dacă mă întrebați pe mine, eu fac vlog. Ia să vedem. Acum. Două, trei și... Hei, mai încet cu vorbăria aia, vreau să dorm aici. Ok, vin la tine. Și puțin. Hei, cine ești? Cine ești? Cine ești? Ce se întâmplă? În primul rând, au! Scuze. În al doilea rând sunt... Ah! Ce frumos ești! Fii soția mea. Bine. Totuși, de ce plângeai? Păi, eu n-am frate și n-am nici iubit. Bine, mi-am pierdut fratele și eu mi-am pierdut sora și n-am iubit-o. Și acum am. Pe cine? Pe tine! O cheamă tine? E cam proastă. Eu trebuie să fiu personajul prost, nu ea. Pe tine se numește că ești tu. Copilul ăsta e prost sau mă crede pe mine proastă. Numele ei adevărat e tine și numele de familie e tu? Hello! Da. Ce? Da. Uite. Cum te numești? Claudine. Claudine e iubita mea. Ce drăguț! Sunt iubita ta! În sfârșit, doamne, înțeles. Ce? Nimic. Apoi, oricum, nu-mi place. Ce? Că tu mai știi să dansezi. Nu? Nu. Ok. Stai în fund. Să-mi dau asta jos. Deci tu fac ce jos bine. E gata. 1, 2, 3.
Oh, ești așa drăguț. Știu. Da, ne mai vedem. Sper că v-a plăcut. Eu am fost personajul prost de data asta. Pa! Sper să vă placă, dați like!